Cercetătorii de la MIT avertizează că planeta noastră și-a accentuat rotația, iar consecințele ar putea fi devastatoare. Experții nu știu exact ce anume a determinat rotația mai rapidă a Pământului, dar ei speculează că acest fenomen ar putea fi legat de schimbările climatice, de mare sau chiar de straturile interioare ale planetei. Seven News relatează, citând un studiu recent dat publicității, că Pământul a efectuat o rotație completă în mai puțin de 24 de ore, cât era normal, în data de 29 iunie 2022, cu 1,59 de milisecunde mai puțin. Rotațiile neregulate ale Pământului creează nevoia de modificare a timpului universal denumit UTC, Coordinated Universal Time, cu așa numita secundă intercalată, care menține ceasurile noastre cât mai aproape de ora solară, adică de mișcările Soarelui. Specialiștii nu știu exact ce anume a determinat rotația mai rapidă a Pământului, dar ei speculează că acest fenomen ar putea fi legat de schimbările climatice, de maree sau chiar de straturile interioare ale planetei care se mișcă într-un mod total diferit. Interesant este că până acum rotația Pământului a încetinit în mare măsură de-a lungul timpului, așa că au existat doar secunde adăugate în plus. Au fost 27 de ori când s-a introdus o secundă în plus, care au fost adăugate la ceasurile atomice care țin evidența precisă a timpului. Sunt diverse teorii care explică cauza vitezei diferite a rotației Pământului. Ele precizează că ar fi vorba de topirea ghețarilor, ce înseamnă o masă mai mică la poli, de activitatea seismică, de mișcările nucleului topit din interiorul planetei noastre sau de mișcarea polilor geografici. Dacă rotația rapidă a Pământului continuă, aceasta ar putea duce la necesitatea introducerii primei secunde negative. Asta ar însemna o secundă intercalată negativ, adică în minus, ce ar trebui introdusă în ceasurile atomice. Acest lucru ar fi necesar pentru a menține timpul civil, care se bazează pe ritmul super stabil al ceasurilor atomice, în pas cu timpul solar, care se bazează pe mișcarea Soarelui pe cer, au declarat experții. Accelerarea rotației Pământului are consecințe, deoarece ceasurile atomice, care măsoară cu mare precizie timpul lumii, care sunt folosite de sateliții GPS, nu țin cont de schimbarea rotației planetei noastre. Dacă Pământul se învârte mai repede, atunci el ajunge în aceeași poziție puțin mai repede. O jumătate de milisecundă echivalează cu 10 inci sau 26 de centimetri la ecuator. Pe scurt, sateliții vor deveni inutili, adică inutilizabili, și asta va afecta comunicațiile la nivel internațional. Există de asemenea consecințe potențial confuze pentru smartphone-uri, computere și sistemele de transmisie care se sincronizează cu serverele NTP, adică Network Time Protocol. Experții de la Meta, adică de la Facebook, au anunțat într-o postare pe pagina de socializare că introducerea unei secunde negative, adică în minus, ar putea avea un efect devastator. Potrivit acestora, e posibil ca, de exemplu, sistemele IT să sufere întreruperi masive dacă ceasurile lor interne ar trebui vreodată să fie date înapoi pentru a compensa o rotație neregulată a Pământului mai rapidă în acest caz. Impactul unei secunde negative interzise nu a fost niciodată testat la scară largă. Ar putea avea un efect devastator asupra software-ului care se bazează pe cronometri și programatori, a spus compania Meta, care deține Facebook. Solomonarii sunt prezentați în mitologia românească de niște ființe ancestrale care stăpânesc norii și care au puterea să lege și să dezlege ploile. Aceste personaje, despre care mulți spun că au legătură cu extraterestrii, ar fi trăit în vremuri imemoriale în munții Trascăului din județul Alba. Să fie oare adevărat? Și de acolo spuneau, iară, bătrânii că de acolo văzut om ieșind de acolo, de la lac, îmbrăcat rău, barbos, ce știu mai cum. Peștera Huda lui Papară, cea mai impresionantă peșteră din România, este locul unde se spune că înainte de Marele Potop ar fi trăit cele mai enigmatice personaje ale mitologiei populare românești, și anume solomonarii, ființe care au puterea să stăpânească norii.
Peștera Huda lui Papară se află pe teritoriul satului Sub Piatră, comuna Sălciua, județul Alba, în partea de nord-vest a munților Dascăului, la obârșie a pârâului Valea Morilor, afluent pe dreapta al Arieșului. Își trage numele de la Huda, un regionalism ce înseamnă cale îngustă, groapă, gaură în pământ, peșteră sau adăpost. Papară poate avea la origini latinul papa, ce înseamnă conducător religios, preluat în limbile barbare papar. De această peșteră este legată povestea solmonarilor, cele mai enigmatice personaje ale mitologiei populare românești. Legenda spune că solomonarii, stăpâni ai vânturilor și călători printre nori, unii spun extraterestri, erau inițiați în științele astrologiei, ale prezicerii viitorului, dar mai ales în stăpânirea tuturor fenomenelor meteorologice. Multe izvoare vechi îi leagă de vechii preoți asceți dracogeți, pe care i-ar fi învățat tainele lumii, dar și unele practici misterioase. Printre altele, i-ar fi învățat pe daci cum să controleze vremea, să oprească balaurii furtunilor. Alte surse spun că în peștere își au încă sălași solomonari aducători de ploaie și balaurilor. În peștera Huda lui Papară sunt lacuri imense și când balaurii se scaldă, apa dă peste marginea lacurilor și inundă totul în aval. Alți istorici afirmă că solomonarii erau de fapt preoți traci care prin magie și cunoștințe secrete reușeau să uimească lumea în care trăiau. Erau atât de faimoși pentru cunoștințele lor și pentru medicina pe care o practicau, încât denumirea lor ar fi fost asociată cu zeii din cer. Interesant este și faptul că peștera este o adevărată rețea subpământeană, o enormă succesiune întortocheată de tuneluri, palate și săli, fie înalte, fie înguste, cu denumiri sugestive: Sala Minunilor, Sala Virgină, Labirintul lui Dușan, Sala Tăcerii sau Sala Crucii cu sifonul. La finalul peșterii, în lumea frământată, se ajunge sub cascada geamănată, care poate fi trecută la liber doar de un bun cățărător. Sala Minunilor are în cel mai înalt punct 102 metri înălțime. Este peștera Huda lui Papară o poartă către altă lume, așa cum spun unii adepți ai teoriei extraterestrilor antici? Erau solomonarii de fapt niște ființe extraterestre care ar fi ajuns pe pământ să învețe pe oamenii din preistorie cum să trăiască mai bine? Este posibil ca de fapt solomonarii să fi fost niște ființe care trăiesc în interiorul pământului, o civilizație despre a cărei existență se speculează de câteva decenii? Greu de spus. Cert este că în preistorie și în vremea dacilor, peștera a fost folosită ca locuință și loc de cult. Au fost identificate urme ale omului preistoric, resturi de unelte de piatră neșlefuită care ar putea aparține omului din Neandertal. Legenda spune de asemenea că Zamolxe, zeul dacilor, s-ar fi retras în peștera din Trascău, cea mai mare și cea mai vizibilă. Runele vikinge formează un sistem de scriere antic care a fost folosit în Europa de Nord până la sfârșitul Evului Mediu. Ce au vrut să transmită vikingii cu aceste rune rămâne încă un mister neelucidat, mai cu seamă că poveștile îmbină firul narrativ al vieții strămoșilor lor cu o posibilă descindere a zeilor din cer pe pământ. Există o mitologie profundă și interesantă în spatele runelor vikinge. Povestea spune că zeul Odin și-a tras în țeapă propria inimă cu sulița și a stat atârnat de copacul lumii timp de 9 zile și 9 nopți pentru a înțelege semnificațiile runelor. Runele erau simboluri care proveneau de la fântâna lui Urd. Această fântână era una dintre cele 3 fântâni diferite care se aflau sub copacul vieții. Conform legendei nordice, din această fântână au ieșit 3 norni, creaturi mitice care decideau soarta oamenilor. Din acest motiv, fântâna lui Urd este cunoscută și sub numele de sursa destinului. Nornurile foloseau runele pentru a transporta soarta prin trunchiul și ramurile copacului lumii și în cele 9 lumi dintre ramurile sare. Sacrificiul lui Odin a fost făcut cu mare durere și risc pentru el însuși, dar știa că runele transmiteau semnificații profunde și că dacă le-ar fi putut înțelege, ar obține o cantitate imensă de cunoștințe și putere. Odin a reușit în misiunea sa și pentru totdeauna a fost asociat îndeaproape cu cunoașterea și înțelepciunea. Povestea modului în care Odin și-a dobândit cunoștințele arată cum vikingii nu vedeau runele în același mod în care noi vedem alfabetul. În schimb, runele vikingilor aveau o natură mistică sau magică. Din acest motiv, runele vikinge erau folosite cu adevărat doar pe inscripții de mare importanță, cum ar fi pe pietrele runice care marchează morminte.
Această semnificație magică dată runei a însemnat de asemenea că acestea erau frecvent folosite ca mijloc de comunicare între natural și supranatural, cum ar fi în vrăji. Runele erau gravate pe pietre pentru a fi aruncate astfel încât oamenii să poată prezice viitorul. De obicei, ele erau sculptate pe materiale mai dure, mai degrabă decât scrise pe pergament sau velină. Acesta este și motivul pentru care au un aspect mai unghiular în comparație cu alte limbi ale vremii. Interesant este și faptul că unele rune aveau de fapt înțelesuri duble pentru a ajuta la includerea schimbărilor care diferențiau limbile nordice de cele ale triburilor germanice. În timp ce anterior runele vikinge erau folosite aproape exclusiv pentru ocazii speciale, până în epoca vikingă runele au devenit mult mai des folosite pentru sarcinile zilnice. Acest lucru s-a datorat în mare parte creșterii comerțului și a interacțiunii cu străinii, care a sporit nevoia de scriere și alfabetizare. La început, runele vikinge erau văzute cu adevărat doar pe pietrele runice, dar mai târziu acestea au fost folosite pentru a urmări comerțul sau pentru a contura legi. Chiar și în timpul epocii vikingilor, runele erau exclusiv sculptate în obiecte, mai degrabă decât scrise pe pergament sau velină. De fapt, numărul de pietre runice ridicate a crescut masiv în această perioadă. Interesant este și faptul că runele vikinge au avut de asemenea o influență majoră în genul fantasy modern, influențând mai ales scrierile lui Tolkien, cunoscut sub numele de Cîrt, în universul Stăpânul Inelelor.